binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl nostru, binecuvântat să fie Domnul nostru Iisus Hristos. Îi mulțumim și în această dimineață că ne-a trezit în pace și în liniște și ne-a dat îndemnul să ne adunăm în acest loc, să-i slăvim numele, să învățăm din cuvântul Său, să ne încurajăm unii pe alții. Și mulțumim pentru că marea Sa iubire ne-a dăruit ce a avut mai scump pe iubitul Său Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Îi mulțumim că astăzi avem un safir în mijlocul nostru, familia Luca. Dorim ca Domnul să binecuvânteze și, în mod special, pe fratele Sorin, care ne va servi la prima oră. Vom începe programul de astăzi cu cântarea Dacă ne adunăm în Domnul. Dacă ne adunăm în Domnul, I'm
banii la publice în Dumnezeu. Părinte, bine ați ajutat. Apelăm Dumnezeul nostru. Venim înaintea slavei tale și măreției tale prin numele Celui care a murit pentru noi și ne-a răscumpărat prin jertfa sa de pe Golgota. Mulțumindu-ți, Părinte, binecuvântat încă o dată pentru că ești la cârma vieții noastre. Mulțumindu-ți pentru că ai dat pe Fiul tău pentru noi. Mulțumindu-ți pentru că ne binecuvântezi zi de zi cu ocrotirea ta. Ne dai viață și bucurie și nădejdea speranță mântuirii prin Iisus Hristos, Cel care le-a trimis ca să fie ispășitorul nostru. Îți mulțumim pentru că și astăzi ai dat sănătate și putere, voință și până la urmă am putut înfăptui dorința ta de a fi împreună la acest Betel pentru a mai poposi câteva momente lângă cuvântul tău care este adevărul. Îți mulțumim pentru că suntem cu iubiții noștri, frați și surori. Te rugăm în mod special să binecuvântezi adunarea ta din acest loc și pe cei pe care tu i-ai călăuzit prin cuvântul tău ca să ne dea hrană la timpul potrivit, să le dai putere, să le dai mult Duh Sfânt ca să poată să ne aducă bucuria și tot ce ne-ai trimis tu ca să putem fi învățați de tine. Te rugăm ca în această zi să fii la cârma vieții noastre, să fii conducătorul nostru, să fii cel care ne ocrotești, cel care ne înveți, cel care ne mustri, cel care ești învățătorul nostru. Te rugăm să ai milă și îndurare și de cei care astăzi nu pot lua parte la această adunare. Să-i binecuvântezi pe fiecare acolo unde se găsește. Dacă vreun este bolnav și descurajat, să treci la el și să-l întărești în nădejdea pe care tu ai pus-o în ei. Te rugăm de asemenea să ai grijă și o plătire pentru copiii noștri și nepoții noștri, pe fiecare în mod deosebit. Să ne ajuți ca să fim mai plin de zel și de dorințe de a te sluji pe tine ca singurul Dumnezeu adevărat. Binecuvântează locul acesta în care ne găsim și peste care este chemat numele tău prin Iisus Hristos. Te rugăm. Amin. Amin. Frate Sorin, Domnul să te binecuvânteze și să-ți dea har ca să ne vestești cuvântul tău și nouă urechi și inimi deschise. Iubit adunare în Domnul Iisus Hristos, sunt bucuros să fiu în mijlocul dumneavoastră în această dimineață și am plăcerea să spun împreună cu dumneavoastră ca slăvit și binecuvântat să fie Domnul. Este o nouă zi, o nouă ocazie de a ne bucura de prezența lui Dumnezeu și acum cântam și în această cântare că întrunirile noastre au un scop foarte precis. Este acela de a ne întruni, de a ne îndemna unii pe alții la dragoste și la fapte bune. Și mai mult decât atât, să ne bucurăm de prezența Domnului, care ne este asigurată prin cuvântul Lui, spunând că acolo unde doi sau trei se adună în numele Lui și pentru acest scop, Domnul va fi prezent. Și mă gândesc că El este vreme de crezare și zici ca El să fie prezent astăzi în mijlocul nostru și să ne binecuvânteze din noi. Este un început de an, din harul lui Dumnezeu am încheiat unul, am început altul și este bine să ne gândim oarecum ce vom face anul acesta. Poate cu încheierea celuilalt an ne-am făcut o evaluare, un bilanț, ne-am uitat la eșecurile noastre, la neîmplinirile noastre și probabil și la izbânzile noastre care s-au datorat în primul rând ajutorului lui Dumnezeu. Și mă gândesc că este potrivit ca noi să facem juruințe și să le și împlinim. Tot mai des în timpul în care noi trăim, oamenii se feresc să facă juruințe. Să-și planifice ceva, să-și sublinieze un scop anume,
Tocmai din dorința de a nu-l rata și unii căcotași spun că facem tot felul de planuri ca să constatăm la sfârșitul anului că nu le-am realizat. Noi credem că nu suntem din aceștia, ci avem credință în Dumnezeu, că El poate și vrea să ne ajute să mergem mai departe. Că este simplu să ieși din Egipt, dar este mai greu să ajungi în Canaan. Este foarte ușor să te oprești în pustie și să nu mai ajungi niciodată acolo unde ți-ai propus. Dar atunci când te încrezi în Domnul, așa cum au făcut cel puțin doi din cei 600 de oameni pregătiți de război când au ieșit din Egipt, aceștia au ajuns. Și aceasta s-a datorat pe fondul credinței lor neclintite în Dumnezeu. Și atunci când cele 10 iscode mărturiseau toți la unison că țara e bună, este tocmai cum a spus Domnul, dar e imposibil de intrat în ea. Și au început să argumenteze. Este o țară foarte bine întărită, cu cetăți, fortificată, oameni războinici, nu avem nicio șansă. Noi suntem doar niște răpuste. Și cred că a fost momentul ca în acele clipe Iosua fiului Nun și Caleb să ia poziție pentru Dumnezeu. Atunci când se spune în preajma ta că este imposibil să ajungi în Canaan, că este utopie, că vezi că tot nu se poate. Mulți au străduit și n-au reușit să facă mai nimic. Și noi suntem din aceia care credem că lucrul bun pe care l-a început Dumnezeu în noi este și în stare să-l ducă la final, la bun sfârșit. Eu așa cred, în ce privește lucrarea lui Dumnezeu cu mine. Și mă gândesc că și dumneavoastră credeți la fel. Că dacă Dumnezeu a început o lucrare bună în dumneavoastră, El este atot puternic, El are toate mijloacele, toate abilitățile la îndemână ca să ne ducă în împărăția Sa. Este scopul Lui, ne l-a trasat și nouă. Și vrem și noi să ne aliniem la acest scop și să ajungem în Canaanul Ceresc. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. La început de an mă gândesc că este un text foarte potrivit. Se folosește majoritatea bisericilor creștine cu această ocazie. El se găsește în Evanghelia după Luca, capitolul 13, și voi citi doar 4 versete, începând cu versetul 6. Domnul Iisus rostește aici o pildă, dumneavoastră o cunoașteți cu siguranță foarte bine, și spune așa. El a spus și pilda aceasta. Un om avea un smochin sădit în via sa. A venit să caute rod în el și n-a găsit. Atunci a zis vierului: iată că sunt 3 ani de când vin și caut rod în smochinul acesta și nu găsesc. Taie, la ce să mai cuprindă și pământul degeaba? Doamne, mi-a răspuns vierul, mai lasă-l și anul acesta. Am să-l sap de jur împrejur și am să-i pun gunoi la rădăcină. Poate că de acum înainte va face rod. Dacă nu, îl vei tăia. Este o pildă rostită de Domnul Iisus în cadrul altor pilde rostite de El. Tocmai venise unii și istorisise Domnul Iisus ce a făcut Pilat unor galileeni. Versul 1, tot în acest capitol 13, vin cu o știre așa, bombă, știți că noi ne place senzațional. Și vedeți că și mass media folosește în general știrile negative. Că dacă ar aduce știri pozitive, probabil că ar scădea foarte mult procentul celor care le și consumă. Și atunci vin cu tot felul de știri senzaționale. Nimic nu-i nou sub soare. Și astăzi se întâmplă la fel ca și atunci. Și au venit unii la Domnul Iisus, vedeau că îi fac senzație, spunându-i că niște galileieni aduceau jertfe și a intervenit Pilat, i-a măcelărit, i-a amestecat cu însă jertfele lor și Domnul îi oprește și îi spune: credeți voi, le-a răspuns Iisus, că acești galileieni au fost mai păcătoși decât toți ceilalți galileieni pentru că au pățit astfel? Le pune întrebare. Și tot Domnul răspunde: eu vă spun nu, ci dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Și apoi aduce și celălalt exemplu cu cei 18 înși, peste care a căzut turnul din Siloam, i-a omorât, și la fel întreabă și răspunde că n-au fost mai păcătoși, ci dacă nu ne pocăim, toți vom pieri la fel. Și avem și porunca biblică, răstită prin Apostolul Pavel, atunci când se afla în Areopagul din Atena, că Dumnezeu nu mai ține seama de primul de neștiință, ci are un mesaj foarte tranșant, clar pentru noi. Obligatoriu, spune,
că El rostește ceva și spune, pocăiți-vă. Și acesta este un cuvânt rostit de Dumnezeu, prin mesagerul Său, prin Apostolul Pavel. Și am înțeles că pocăința este singurul remediu de a ne apropia de Dumnezeu. Nimic nu poate fi mai important decât pocăința, ca și început al căii creștine. Ne aducem aminte că și acel orb Bartimeu, care stătea la marginea drumului, este prins în vreo trei evanghelii, Marco, Luca, Matei. La un moment dat, auzise că trece Iisus pe acolo. Și el se hrănea și trăia existența lui, se datora milei celorlalți, care, stând acolo la marginea drumului, tot arunca probabil câte un leu, fiecare cât avea, cât se îndura. Și omul acesta a înțeles că nu vrea să continue mai departe în falimentul în care el se afla. Și a recunoscut pe deplin falimentul, s-a ridicat în picioare când a auzit că trece Iisus pe acolo și a strigat în gura mare, Iisus, Fiul lui David, dai milă de mine. Este lucru care trebuie să facem și noi, ori de câte ori recunoaștem vreun faliment în viața noastră, indiferent în care departament al vieții noastre se află el. Trebuie să recunoaștem că nu putem depăși anumite probleme fără ajutorul Domnului Iisus Hristos. Și este foarte important să știi și cui să ceri ajutorul. Omul acesta a înțeles că Domnul Iisus este singurul care poate să-i ofere ajutorul de care avea atâta nevoie. L-a cerut și a insistat acolo unde trebuie. Și cu siguranță Domnul s-a arătat plin de compasiune față de el și a spus, chemați. Deși ceilalți îl certau și îi spunea să tacă, să nu mai insiste. Ei, îndată ce Domnul i-a dat acest semnal, chemați-l, și ceilalți au schimbat tonul și au spus, hai, cum ridică-te, că te cheamă. S-a dus la Domnul Iisus, a sărit și a aruncat și haina. Sunt multe aici, nu ne oprim în locul acesta, dar vreau să spun că pocăința este singurul remediu, singurul punct de plecare spre Dumnezeu. Și dacă aceasta nu se realizează în viața noastră, este o mare problemă. Ne condamnăm să stagnăm mai departe. Ca și cum ne-ar place să stăm pe marginea drumului, ne complacem în falimentul nostru, am rămas acolo înțepeniți și nu mai facem niciun pas. Domnul să ne ajute să înțelegem ceea ce spunea Domnul Iisus Hristos, că de pocăință avem și noi nevoie, noi pocăiții. Și trecând la pilda pe care aș dori să o analizăm împreună astăzi, însuși din versetul 6, ni se aduce informația și aș dori să înțelegem că primul gând pe care cred că îl rostește Domnul Iisus și primul punct la care ar trebui să medităm, este că smochinul era în proprietatea unui om. Era cuiva. Nu este greu de înțeles că smochinul nu este altceva în primul și în primul rând decât națiunea lui Israel. Națiunea lui Israel a fost ilustrată adesea prin acest smochin, prin măslin, prin vie. Ne aducem aminte de Isaia, capitolul 5. Ne aducem aminte, de exemplu, de un alt text din Judecător, capitolul 9, unde Iotam aduce acea pildă, că copacii au dorit să-și pună un împărat. Și prima dată s-au adresat măslinului, după aceea s-au adresat smochinului și în cele din urmă viei. Și când toți aceștia au refuzat, s-au adresat spinului, care i-a acceptat și a rămas apoi ca împărat peste ei. A fost o pildă prin care a dorit să ilustreze ceea ce se întâmpla în vremea de atunci. Interesant este că smochinul era folosit. Este folosit, dacă vezi, din vremuri străvechi. Însuși, după căderea lui Adam și Eva, știți că în Geneza, în capitolul 3, ni se spune că au luat frunze de smochin și au făcut șorțuri ca să-și acopere goliciunea. Au constatat, după ce au păcătuit, că au nevoie de ceva să-și acopere goliciunea. Și au dorit experiența cu rău oamenii. Și acum o avem. Suntem cu ea. Și putem învăța și din aceasta ceva. Și Domnul să ne ajute să învățăm. Smochinul este proprietatea unui om. Și noi știm că cine are proprietate peste întregul univers este Dumnezeu. Nu este greu de înțeles că Dumnezeu Tatăl avea o vie. Și în mijlocul viei a sădit un smochin. Smochinul acesta era Israel. Spunea prin Osea că numai pe voi v-am ales dintre toate națiunile Pământului. A fost o alegere prin Avram. Dumnezeu l-a iubit pe Avram pentru că Avram a manifestat credință deplină în Dumnezeu. Și credința s-a demonstrat la cea mai înaltă măsură atunci când l-a pus să-și ducă pe însuși fiu, singurul său fiu, ca jertfă pe muntele Moria. Și a fost intervenția lui Dumnezeu când a spus, destul, acum văd că te tem de mine. Și a renuit făgăduințele.
Și noi suntem puși ca și Avram să trecem în mod etapizat prin mai multe forme, prin mai multe etape de credință. Și în cele din urmă ni se cere credință nemijlocită, supremă în Dumnezeu. Dacă nu manifestăm credință în Dumnezeu, ne spune Evrei, capitolul 11 și versul 6, că nu se poate să fim plăcuți lui Dumnezeu. Că cine se apropie de Dumnezeu, ce trebuie să creadă că El există și că răsplătește pe cei ce îl caută. Așa că fără credință, Dumnezeu nu poate să ne placă. Și se spune că omul acesta, sau Dumnezeu, a venit să caute rod la acest smochin. Și ne spune că n-a găsit rod vreme de 3 ani de zile. De regulă, smochinii, în al treilea an, încep să dea rod. Înțeleg de aici că era al 6-lea an când se rostește sentința foarte dramatică pentru acel smochin și spune, taie! N-are rost să mai ocupe pământul degeaba. Probabil o să-l ocupăm pământul, o să plantăm altceva, ce va aduce rod. Deci 3 ani crește până la maturitate un smochin și începând cu al 4-lea, al 5-lea și al 6-lea an, acest om, acest proprietar, a tot așteptat ca smochinul să aducă rod. Am putea spune 3 ani de zile să aștepți după un pom roditor să aducă rod, ar fi suficient. Ar putea ilustra, dacă vreți, măsura limitei lui Dumnezeu. Când răbdarea lui Dumnezeu poate să înceteze. Și Israelul, după 3 ani de activitate publică a Domnului Iisus Hristos, nu se vedea încă niciun rod. Iisus era în al 3-lea an al lucrării sale publice în Israel și Tatăl nu vedea rod între ei. Le spune prin Isaia, poporul acesta se apropie de mine cu buzele, dar cu inima este departe de mine. Există și un soi de formalism religios foarte răspândit și în vremea noastră. Se spune aici că Domnul Iisus a văzut doar frunze. Dacă ne ducem în pilda cu, sau în întâmplarea cu blestemarea smochinului, în Matei 21 și versul 18, acolo ne arată că smochinul în cele din urmă totuși n-a mai fost curățat. Vedem că ajunge la limita răbdării lui Dumnezeu și acest smochin, care trebuia să aducă rău de vreme de 3 ani, apoi mai intervine vierul și spune vierul, după ce se anunță sentința, mai lasă-l încă anul acesta. Mai fac toate intervențiile posibile. O să-l sap, o să-i pun gunoi la rădăcină, lucru care nu se întâmpla la smochin. Smochinii erau doar plantați, lăsați acolo și ei aveau capacitatea să rodească fără îngrijiri suplimentare. Și ascultați ce spune vierul, câtă compasiune are vierul, Domnul Iisus, Marele nostru Mijlocitor. Mai lasă-l un an, mai cere clemență, mai cere îndurare. Încă un an de zile, poate că va aduce rod după ce mă voi ocupa în mod suplimentar de el. Contrar a ceea ce nu trebuie să se facă smochinilor. Îl sap la rădăcină, îi afânesc terenul, pun și îngrășământ, îi dau toate condițiile. Poate reușim să îl aducem în faza de rodire. Și se pare, fără să ne dea răspunsul aici în pildă, nu ni se spune ce se întâmplă mai departe, ne lasă așa în codă de pește, dar noi înțelegem că în bunătatea lui Dumnezeu ne mai acordă un an. Îi mai acordă un an Israelului și intră în anul de grație, al 4-lea. Știți că activitatea publică a Domnului Iisus a fost de 3 ani și jumătate. Intră în al 4-lea an. În anul de grație, Dumnezeu încă mai aștepta, mai aștepta roade, mai aștepta să-L recunoască pe Hristos, da? Trimisul Tatălui. Și observați că dacă ne ducem la Evanghelia după Matei, așa cum am spus, la capitolul 21, așa, începând cu versul 18, ne spune Domnul Iisus așa, mai jos, dimineața, pe când se întorcea în cetate, a fost foame. Se întorcea din Betania. A văzut un smochin lângă drum, s-a apropiat de el și n-a găsit decât frunze. Și a zis, de acum încolo, un veac să nu mai dea rod din tine. Evanghelia după Marcu spune, să nu mai mănânce nimeni rod din tine. Același lucru, același blestem, conține aceeași poruncă din partea Domnului. Și evident că smochinul acesta se uscă. Zice Matei într-o clipă, în Marcu ne spune că a doua dimineață, când se întorceau
ucenicii face această remarcă, Petru, Domne, iată smochinul pe care tu l-ai blestemat, s-a uscat. Și apoi Domnul începe cu o lecție de credință în cazul acesta. Când se întâmplă blestemarea smochinului? Se întâmplă după intrarea Domnului în Ierusalim. Prima dată intră triumfal, cu ghilimelele de rigore, în Ierusalim, într-un sabat, într-o sâmbătă. Nu atunci face curățirea templului, pentru că schimbătorii de bani în sabat nu mai erau acolo, nu-i lăsa preoții să facă nicio activitate. Se duc duminica, în prima zi a săptămânii, a doua zi, Domnul Iisus, și atunci blestemă și smochinul, și atunci scoate și pe vânzătorii de bani și face curățirea templului. Eu aș înțelege următorul lucru de aici. Că blestemarea smochinului este oarecum paradoxul aclamării Domnului Iisus când a intrat în Ierusalim. Cam asta a văzut Domnul Iisus când oamenii spuneau Osana. El n-a apreciat aceste lucruri, pentru că știa că aceste cuvinte de Osana, abia după 4 zile, vor să se transforme în răstignește. Și așa a priceput el starea poporului și roadele care le aducea poporul. Poporul aducea numai frunze. Se spune că Domnul s-a apropiat de smochin, era foame, dorea să mănânce ceva din smochinul acela. În Evanghelia după Marcu ne spune că nu era vremea smochinelor. Și totuși nu era tocmai așa, pentru că smochinul are două feluri de rod. Unul timpuriu, care e comestibil și acela, și unul târziu, roadele de bază. Ei bine, dacă nu face roadele timpurii, nu le mai face nici pe cele târzii. Și atunci nu are sens să mai aștepte până toamna la roadele târzii. Și el face de regulă roadele timpurii primăvara, exact când Domnul s-a dus la el să caute rod în el. Deci el căuta Domnul Iisus trufandale sau primele roade, care și acelea hrăneau pe un trecător care trecea pe acolo. Ei bine, trecând de la pilda aceasta literală la cea spirituală, eu înțeleg că aceasta a înțeles Domnul Iisus Hristos. Toți strigau, Osana, binecuvântată este Fiul lui David. Și Domnul Iisus Hristos a văzut la acest smochin care striga Osana numai frunze, numai mărturii verbale, numai declarații. Buzele rostea Osana. Aceleași buze peste 4 zile a spus, la moarte cu el, răstignește-l. Și Domnul a zis, în veac să nu mai mănânce nimeni rod din tine. Probabil noi venim înaintea lui Dumnezeu, de multe ori, și ne dăm drept alții. Dar cel care cunoaște toate lucrurile este Dumnezeu. David spunea în Psalmul 139, tu știi totul despre mine. Știi și când stau jos și când mă scol, înainte să înrostesc cuvântul pe buze, tu îl cunoști întru totul. Deci Dumnezeu ne cunoaște în mod desăvârșit. Și înaintea Lui totul este gol și descoperit. Indiferent câte frunze am afișat noi, ale mărturiei noastre verbale despre Dumnezeu, este insuficient. Dumnezeu nu caută la noi frunze. Dumnezeu caută la noi roade. Noi nu vom fi lăsați în vie doar că suntem foarte frunzoși. Doar că prezentăm la exterior foarte multe formalități din acestea religioase, cum le numește Apostolul Pavel. Și spune lui Timotei că acești oameni, în zilele de pe urmă, au o formă doar de evlavie, dar tăgăduindu-le puterea. Sau mesajul Domnului Iisus Hristos și îi spune la Sardes. Îți merge numele că trăiești, dar ești mort. Domnul să ne ajute să înțelegem că nu-i suficient, nu-i de ajuns, sau nu putem zice că suntem cu saci în căruță, că am ajuns și noi în vie. Și nu trebuie să ne oprim acum la Israel. Să spunem că smochinul Israel și cam asta vrea să ne spună Scriptura despre Israel. Noi știm că după ce Israelul a fost lepădat, smochinul a fost blestemat, în al patrulea an, anul acela care l-a cerșit vierul și a zis, mai lasă-l încă un an. Nici măcar în anul acela n-au adus roadele cuvenite. Și în felul acesta, Domnul a blestemat smochinul și a spus, în viață nu se mai găsească rod în tine. Limita răbdării lui Dumnezeu ajunge punctul final pentru fiecare națiune sau individ în parte. În cazul Israelului, a fost atins atunci. Și Domnul a plâns pentru cetate ieșind de acolo și a spus, Ierusalime, Ierusalime, cum am vrut să te adun, cum își adună găina puii și n-ați vrut. Iată vi se lasă casa pustie. Și acest lucru se datorează actului voi al acestei națiuni, care implicit nu a vrut. N-a fost
oarecum vina altcuiva. A fost vina națiunii lui Israel că nu l-a primit pe Mesia. Că a fost așa de împetriți încât n-au reușit să vadă în Hristos pe Fiul lui Dumnezeu. Ei întrebau odată, ce să facem să săvârșim lucrările lui Dumnezeu? Că Domnul Iisus le spusese, lucrați pentru mâncarea care rămâne pentru viață veșnică și nu vă pierdeți vremea la nesfârșit pentru aceasta pământească trecătoare. Și oamenii aceștia pun o întrebare foarte bună. Și spune, ce să facem să săvârșim lucrările lui Dumnezeu? Și foarte interesant. Domnul Iisus spune, să credeți în acela pe care l-a trimis El, adică Dumnezeu. Și noi am privit așa, oarecum, am zice, păi da, e foarte simplu atunci. Credința, intrarea în Împărăție, așa, foarte simplu. Ce ne costă? Să credem. Păi și noi spunem, da, tu ești Fiul lui Dumnezeu Iisuse. Dar cineva a formulat așa un proverb și a spus, pe cine îl crezi? Pe acela l-asculți. Înțelege? Credința nu se limitează doar la declarații verbale, doar la frunze. Credința se caută mai departe și ea trebuie să producă rod. Și spune, pe cine îl crezi? Pe cine îl asculți? Ca și el vei deveni. Cel căruia în asemănarea cui devii, cu el vei rămâne. Și nu sunt decât doi domni. Este Dumnezeu și Mamona. Sau în spatele Mamonei, știți cine este. Domnul să ne ajute să-L alegem pe El. Să credem în El, dar nu la nivel declarativ. Să nu ne oprim aici. Dacă credem cu adevărat în Dumnezeu, îl vom și asculta. Potrivit acestui proverb creștin. Pe cine îl crezi, pe acela îl asculți. Ca și acela vei deveni în caracter. Ca și el vei semăna. Și așa se face că în Apocalipsa vedem două categorii de oameni sau persoane. Zice-le cum doriți dumneavoastră. Unii au pecetea Dumnezeului celui viu și unii au semnul fiare. Fiecare cu stăpânul lui. Și semnul fiare era unde marcat? Pe frunte și pe mână. Adică modul cum gândești și cu mâna modul cum acționezi. Asta te caracterizează de partea cui ești sau cine ți este stăpânul. De aceea, a crede în Iisus Hristos nu e o simplă declarație. Nu e o simplă acceptare a minții. Că da, într-adevăr, Iisus Hristos a fost și este Fiul lui Dumnezeu. Dacă credem cu adevărat în El, îl vom și asculta. Potrivit cu cuvintele Mântuitorului din Ioan 16, 14. Și spune așa. Cine mă iubește, păzește poruncile mele. Iar așa ai putea să scap foarte ieftin declarativ. Păi eu îl iubesc pe Domnul Iisus. Cum să nu-L iubesc? Că și-o da viața pentru mine. Dar măsura dragostei tale este reflectată în mod direct. De ce? De iubirea și păzirea poruncilor. Iisus Hristos și poruncile nu pot fi disociate. Iisus Hristos este adevărul. La pachet. Persoana Lui și cu tot cu învățăturile sale. Dar învățăturile sale au nevoie să fie puse în practică. Abia apoi își dau și rodele. Și Domnul să ne ajute să înțelegem lucrul acesta. Că este foarte important nu doar să ajungem în vie. Nu doar să fim răscumpărați. Nu doar să fim obiectul Harului Dumnezeu. Nu doar să fim doar consumatori de Har o viață întreagă. Nu doar să ocupăm deja pământul. Ci noi trebuie să aducem rodă. Am fost aduși în această vie pentru acest scop nobil. Să aducem rodă și roda noastră să rămână. Și în Ioan capitolul 15 ni se spune așa frumos. Că în aceasta Tatăl va fi proslăvit dacă veți aduce multă rodă. Vine Dumnezeu la noi și ne examinează. Și la ce se uită? La frunze? Cum suntem îmbrăcați? Ce mașină conducem? Ce casă avem? Ce job avem? Ce lucru avem? Sau câte alte lucruri ca și acestea am putea să le enumerăm aici? Nu. Să uită dacă aducem roadă. Dacă îl proslăvim pe Tatăl nostru Ceresc aducând multă roadă. Și înțeleg că Dumnezeu ne-a iubit așa de mult încât a lucrat atât de mult în viața noastră. A investit așa de mult pentru noi. Și suficient să citești Noul Testament. Și aici vei constata, vei auzi spusele Apostolului Pavel. De exemplu, luăm Epistola lui Pavel către Efeseni, capitolul 1 și versul 30, așa. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos. Și auziți ce spune?
care ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești în locuri cerești în Hristos. Înțelegem noi dimensiunea Harului lui Dumnezeu. Cât a făcut Dumnezeu de mult pentru noi, cu ce binecuvântări ne-a binecuvântat. De multe ori suntem bucuroși pentru ceea ce deținem în jurul nostru. Și am amintit deja înainte lucrul acesta. Numai că Apostolul Pavel nu la asta face trimitere. Și spune că ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești. De o altă factură. În locuri cerești în Hristos. În El, adică în Hristos, spune Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeirea lumii. Înțelegi și înțelegeți de aici că dumneavoastră și eu facem obiectul alegerii lui Dumnezeu. Nu e un lucru simplu, nu e la întâmplare că trece pe lângă alții și pe tine te cheamă pe nume, ca la Petru, vină după mine. Și când a văzut pescuirea minunată și că i s-a umplut corabia de pește, i-a chemat și pe cei din vecini, a încărcat-o și pe aia și era gata să se rupă corabile. Știți ce a făcut Petru? S-a prăbușit în genunchi în fața lui Dumnezeu, în fața Domnului Iisus. Și a spus, pleacă de la mine că sunt un om păcătos. Nici nu merit atenția și harul tău. Se simțea falimentat. Și Domnul ridică și spune, de aici încolo vei fi pescar de oameni. De aici încolo să ai un alt statut, mai înalt, ca și cum l-ai avut până aici. Eu vin și te ridic și asta a făcut Dumnezeu cu fiecare din noi. Nu ați văzut, n-ați constatat până acum harul lui Dumnezeu cum a lucrat în viețile dumneavoastră? Eu mă îndoiesc că n-ați văzut lucrul acesta. Hai să spunem ca și David în Psalmul 124. De n-ar fi fost Domnul de partea noastră, să o spune Israel acum. Adică am fost aleși înainte din temerea lumii. Facem parte din planul lui Dumnezeu foarte precis. Și planurile lui nu dau greș. Să fim sfinți. Auziți cum ne vrea Dumnezeu. Și în altă parte spune că și voia lui Dumnezeu este sfințirea voastră. Și în altă parte spune, urmăriți pacea și sfințirea, fără de care nimeni nu va vedea pe Domnul. Două obiective primordiale în viața unui creștin. Pacea. Vă las pacea mea, vă dau pacea mea. Întrebarea este, ce am făcut cu pacea lui Hristos? O păstrăm în inimile noastre? Ne este dragă? Trăim în această aură a păcii? Sau suntem munciți de tot felul de lucruri? Noi avem harul, privilegiul de a fi acoperiți cu pacea lui Hristos. De cu pacea lui Dumnezeu. Și spune cuvântul prin Iov. Când El dă pace, cine poate să o tulbure? Nu există necaz în lumea aceasta. Nu există prigonire. Și Apostolul Pavel spunea, cine ar putea pe noi despărți de dragostea lui Hristos? Nimic nu poate spulbera pacea din viețile unui creștin. Din viața unui creștin. Decât o inimă rea și necredincioasă. Ceea ce ne ține în relație cu Dumnezeu permanent e credință. De multe ori credința ne slăbește. Și atunci trebuie să facem ce au făcut și ucenicii. Să-i cerem acelui care e furnizorul credinței să ne înmulțească credința. Și apostolii au spus, Doamne, mărește-ne credința. În vremuri ca și acestea avem nevoie de mare credință. Pentru că sunt tot mai dese atacurile împotriva credinței. Se scoală în picioare cu voci tot mai puternice ateii care vin cu tot felul de filozofii și îl scot repetat și treptat pe Dumnezeu din viața publică, din biserici, din școli, din societatea înaltă, din academie, din tot ce vreți. Și apoi se întreabă de ce a permis Dumnezeu asta. Păi l-am scos. Era un negru care tot vrea să intre într-o biserică de alb. Și de fiecare dată când intra, ușier el dădeau afară. Negru iar rezista, iar intra. Iar l-au scos afară. Și ăștia s-au enervat. Au început să-i dea câte o labă, în fund. Mă scuzați că trebuie să spun lucrul acesta. Chiar așa s-a întâmplat. E un caz real. Și când l-au aruncat apoi ultima dată afară, se spune că a venit cineva la el și a spus așa. Ridică-te, nu mai fi supărat. De 50 de ani încerc și eu să intru aici și sunt mereu dat afară. Hristos ajunge să fie dat afară din biserici. Hristos ajunge să fie dat afară de peste tot. Pentru că Hristos a rămas doar ca o emblemă declarativă. Domnul să ne ajute să fim altceva. Domnul să ne ajute să fim ai lui Hristos în adevăr. Și să nu uităm că am fost chemați să fim fără prihană și sfinți după ce în dragostea lui ne-a rânduit mai dinainte să fim înfiați prin Iisus Hristos după buna plăcerea voii sale. Spre lauda slavii Harului Său. Și nu mai citesc, că Biblia e plină de asigurări cât de mult ne-a iubit Dumnezeu.
Și măsura de plină dragostei s-a văzut când? Acolo când pe Golgota. Fiul său, unicul său fiu, trimis în lumea noastră. Și-a întins mâinile să moară pentru mine și pentru tine. A îndurat totul, ca tu și eu să fim salvați. Și într-o zi să ajungem în veșnicie împreună cu El. Și zic ca Domnul să ne ajute la aceasta. Primul gând din această pildă este aceasta. Noi nu suntem ai noștri, cum spunea Pavel, ci ați fost cumpărați cu un preț. Măriți dar pe Dumnezeu în trupul și sufletul vostru care sunt ale Lui. Deci primul gând care eu l-am reținut de aici este că noi suntem proprietatea Lui Dumnezeu. Al doilea gând, că Dumnezeu așteaptă roadă. Nu putem spune că suntem cu saci în căruță, le-am rezolvat. Că am ajuns și noi strămutați din împărăția Întunericului, împărăția Fiului Dragostei Lui Dumnezeu. Am fost aduși aici, puși în locuri cerești. Am fost chemați, așezați cu generozitate în familia Lui Dumnezeu, cum spune Evanghelia după Ioan. Dar tuturor celor ce L-au primit, le-a dat dreptul să se numească copii al Lui Dumnezeu. Ei bine, am ajuns în familia Lui. Dar că n-avem pașaportul pentru împărăție. Acesta poate fi obținut în urma roadelor pe care noi le aducem sau nu le aducem. Al doilea gând, cum spuneam, este că e responsabilitatea noastră să aducem roadă. Dacă lucrul acesta nu se întâmplă, din motivul și cauza noastră personală, nu vom putea da vina pe nimeni nici în ziua aceea. Urmează al treilea punct, și acesta e foarte dramatic, excluderea sau eliminarea. Aceasta a fost sentința. 3 ani de zile caut rând la poporul acesta. N-am găsit nimic decât frunze. Mai lasă un an. L-am mai lăsat. A intrat în al 4-lea an al grației lui Dumnezeu. Și a venit momentul când în loc să-L primească pe Mesia, L-au dat la moarte. Și-au cerut cu blestem ca sângele Lui să fie răzbunat asupra lor și a copiilor lor. Că Pilat le-a spus în repetate rânduri. Dar ce rău a făcut? N-am găsit nimic de vinovat în omul acesta, de acuzat ceva. Și atunci ei, ca să-L închidă pe Pilat, ca să nu-i mai dea nicio portiță, și-au asumat, oarecum și moral, această faptă. Și-a spus, lasă pe noi sângele, vina ne aparține nouă. Pilat a luat apă, s-a spălat pe mâini și a zice, sunt nevinovat de sângele acestui neprihănit. Vedeți că scapă așa ușor? Poți să te speli cu apă secole la rând. Doar un anume lichid șterge păcatul și acela e sângele Domnului Iisus Hristos. Dacă te speli cu sângele lui Iisus Hristos și ceri răscumpărarea lui Iisus peste tine, atunci poți să fii salvat de păcatul tău. Și Pilat a murit cu acest tic nervos. Oriunde mergea, nu s-a mai terminat de spălat pe mâini. Simțea această apăsare, această presiune a conștiinței sale. Și a murit într-o stare de om bolnav, mental, în cea din urmă. Pentru că oriunde mergea, El a fost pedepsit și a fost mutat într-o altă locație. Creștinii se înmulțeau și veneau cu acest crez și spuneau că Iisus Hristos, Domnul nostru, a fost răstignit de Pilat din port. Și îl zgâria pe creier când auzea lucrul acesta, mereu și iar mereu repetat de creștinii care îl mărturiseau pe Hristos. Vina aceasta a apăsat atât de greu asupra Lui, cât în cea din urmă s-a sinucis. Așa că nu poți să te speli cu apă. Ce faci, trebuie să-ți asumi. Și Domnul să ne ajute să ne asumăm ce facem. Numai că noi avem un mare har. Păcatele noastre pot fi șterse definitiv și ca să nu ne mai fie readuse niciodată de Dumnezeu. Prin harul Său, prin sângele lui Iisus Hristos. Și Domnul să ne ajute să acceptăm aceasta. Spunea Ioan, sângele Lui este destul pentru toate păcatele. Înțelegem de aici că dacă noi nu facem lucrul acesta, dacă noi nu ne pocăim, dacă noi nu aducem roadele cuvenite, să știți că Dumnezeu are o reacție. Are o reacție dreaptă. Asupra căreia nu vom putea comenta, nici obiecta, niciodată vreodată. Pentru că și în Apocalipsa, ce vor spune și ce spun aceia acolo, când citim în Apocalipsa? Drepte și adevărate sunt judecățile Tale, Doamne. Inclusiv potrivnicii lui Dumnezeu vor rosti aceste lucruri, pentru că nu vor avea nimic de obiectat împotriva judecății drepte a lui Dumnezeu. Și Ioan Botezătorul mai spune în predica sa, în Matei capitolul 3, când veneau la el gloatele să fie botezate, spunea următorul lucru. Ioan, Matei capitolul 3, cercând cu versul 5. Locuitorii din Ierusalim, din toată Iudeea și din toate împrejurimile Iordanului, au început să iasă la el. Și mărturisindu-și păcatele,
erau botezați de el în râul Iordan. Dacă ar veni astăzi oamenii la noi și ne-ar cere lucrul acesta, nu ne-am simțit foarte bine? N-am zice că e minunat, că e destul, că nu, ce să mai facă, e deosebit. Când vin gloatele să fie botezat. Și vedem cu tristețe că nu se întâmplă lucrul acesta, nu-i așa? La predica lui Petru, 3.000 s-au botezat. Astăzi poate după 3.000 de predici, dacă se botează unul, nu știu. Nu mai știu care e raportul. Este un lucru foarte adevărat și trist. Apoi spune că mărturisindu-și păcatele erau botezați de în râul Iordan. Dar când a văzut pe mulți din farisei și din saducei că vin să primească botezul, le-a zis: pui din apă, cine v-a învățat să fugiți de mânia viitoare? Faceți dar roade vrednice de pocăința voastră. Cum trebuie să fie pocăința? Confirmată prin roade. Și Iacov ce spune? Că credința care nu-i confirmată prin faptă este nulă. N-are nicio valoare. După cum trupul fără duh este mort. De aceea, și Ioan vede lucrul acesta și necesitatea aceasta. Și spune, faceți dar roade vrednice de pocăința voastră. Și să nu credeți că puteți zice în voi înșivă. Avem ca tată pe Avram. Căci vă spun că Dumnezeu din petrele acestea poate să ridice fii al lui Avram. Și noi putem să spunem, suntem pocăiți de atâția ani, am creat legământ cu Domnul. Îl slujim pe Domnul. Eu fac cu tare. N-am dat în cap la nimeni. N-am spart casa nimănui. Nu-i de ajuns. Nu-i de ajuns să te abții de la rău. Este și păcatul omisiune. Spune Biblia că cine știe să facă un bine și nu-l face, se dușește un păcat. De aceea trebuie să fim foarte atenți. Ce spune Ioan mai departe. Versul 10. Iată că securea a și fost înfiptă la rădăcina pomilor. Deci orice pom care nu face rod bun, va fi tăiat și aruncat în foc. Este o decizie foarte clară. Dacă nu se aduce roada cuvenită, ajunge să fie tăiat și aruncat în foc. În Ioan, ce spune Domnul Iisus? Pe orice mlădiță în mine care aduce rod, o curăță să aducă mai mult rod. Și care nu aduce rod, este tăiată și aruncată în foc. Vedem că procedeul este același. Și tare mult mi-aș dori să înțeleg și eu, și cred că înțelegeți și dumneavoastră, că menirea și scopul pentru care noi trăim în această lume este să aducem multă roadă și în aceasta Tatăl să fie proslăvit. Domnul să ne ajute la aceasta. Domnul să ne ajute să nu ne iubim și să nu ne precupețim viața noastră. Așa cum a spus Domnul Iisus, dacă grăuntele căzut pe pământ, ce face? Nu moare, rămâne cu? Singur. Dar dacă moare, aduce multă roadă. Iisus a fost grăuntele din cer căzut pe pământ. Și spune mai departe în context, dacă vom citi lucrul acesta, în Ioan, capitolul 12, se spune că și oare să nu beau paharul pe care ne-l dă Tatăl să-l beau, că și tocmai pentru aceasta am venit. A fost un moment de dilemă. Știți că și în grădina Ghețimane Domnul s-a rugat, dacă e cu putință. Și noi înțelegem că Domnul Iisus a priceput rostul și menirea pentru care a venit. Și El și-a dat viața pentru noi cu multă plăcere. A ales să moară. Paradoxul vieții trece prin moarte. Dacă n-am murit, n-am nici înviat împreună cu El. Suntem încă morți în păcatele noastre. Dacă n-aducem roadă, dacă n-aducem roada așa de mult așteptată de Dumnezeu, știți ce zice și Petru? Și cu care tot închei, în 2 Petru, capitolul 1, după ce termină de enumerat roadele acestea sau virtuțile creștine, capitolul 1 și versul 8, căci dacă aveți din belșug aceste lucruri în voi, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori, din nou apare cuvântul rodire, în ce privește deplina cunoștința Domnului nostru Iisus Hristos. Dar, cine nu are aceste lucruri, este orb, umblă cu ochii închiși și a uitat că a fost curățat de vechile lui păcate. Domnul să ne ajute să înțelegem că dacă nu producem roadele acestea, cumva pe traseu ne-am împrietrit. În drum spre Canaan s-a întâmplat ceva cu noi. Pustia e gata să ne înghită. Dar mai avem o șansă, mai avem o scăpare. Nu știu, poate anul acesta să fie anul de grație în care noi am intrat, în care Fiul lui Dumnezeu, care e mare preot pus peste casa lui Dumnezeu, care stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi, poate a mai cerut un an, a mai cerut clemență și poate Tatăl l-a ascultat și ne mai dă anul acesta. Întrebarea este, am intrat în anul acesta?
Suntem de acord, avem voința, avem dorința sinceră de a produce rod pentru gloria lui Dumnezeu. Dacă nu aducem aceasta, sentința este clară, tai. Și mă rog ca nimeni din locul acesta să nu ajungă să treacă prin această fază. Și spune Petru mai departe, de aceea, fraților, căutați cu atât mai mult să vă întăriți chemarea și alegerea voastră, căci dacă faceți lucrul acesta, nu veți aluneca niciodată. În adevăr, în chipul acesta vi se va da din belșug intrare în împărăția veșnică a Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Mă rog ca Dumnezeu să ne ajute, să înțelegem că dacă nu aducem roade, vom fi tăiați. Domnul încă mai insistă, mai așteaptă, ne mai sapă, ne mai pune îngrășământ, ne dă tot harul Său. Spune în Coloseni, în El aveți totul de plin. Nu ne lipsește nimic. Trebuie doar să venim la El și să primim din plinătatea Lui, har după har. Și acesta ne va ajuta în direcția aceasta. Și zic ca Dumnezeu să ne ajute să aducem roadele cuvenite și așteptate de altfel ceresc. Amin. Amin. Mulțumim Tatălui Ceresc și fratelui Sorin pentru cuvintele pe care ne le-a adus. N-aș mai dori să adaug nimic pentru că a fost suficient. A fost suficient mesajul și Dumnezeu să ne ajute numai să-L împlinim și să aducem roade. Vom încheia prima parte cu cântarea Iajbului Hristos pe urmă, după care va fi un moment pentru rugăciune și să vă îndemnați să vă rugați, pentru că este prilejul ca fiecare care dorește să mulțumească și să binecuvânteze pe Dumnezeu pentru tot și ne-a dat. Și
Ci fă-ne Tu un nume, așa cum i-ai promis lui Abraham. Ești din țara ta, îți voi face un nume, vei fi o binecuvântare. Ajută-ne, Doamne, ca pe această cale pe care am pornit, în această vale a umbrei morții, să nu rătăcim pe drum și mai ales să nu ne întoarcem. Îți mulțumim, Doamne, pentru că Tu ne-ai atras pe Tine, după cum Domnul Iisus ne-a spus că nimeni nu vine la Mine dacă nu este atras de Tatăl, dar nimeni nu vine la Tatăl decât prin Mine. Îți mulțumim, Doamne, pentru Fiul Tău și îți mulțumim, Doamne Iisuse, că Tu de bunăvoie Ți-ai dat viața pentru noi atunci când ai spus: Iată-mă, Doamne, în sulul cărții este scris despre Mine, vin să fac voia Dumnezeu. Pot să-mi iau viața și pot să-mi dau viața. Aceasta este porunca pe care am primit-o. Îți mulțumim, Doamne, că ne-ai făcut cunoscut toate aceste lucruri. Și ajută-ne, Doamne, ca să aducem roade pe cărarea aceasta pe care am pornit. Ajută-ne, Doamne, să nu ne plecăm pe ureche, să spunem: da, suntem aleși acum totul. Fă Tu totul în viața noastră. Ajută-ne să participăm și noi cu puținul care ne cer, pentru că nu ne cer mult, ne cer foarte puțin. Dar responsabilitatea merge înainte cu chemarea. De aceea, Doamne, îți mulțumim foarte frumos că ne-ai chemat și pe noi și suntem pe drum spre împărăția Ta. Dar totodată știm că împărăția lui Dumnezeu este în mijlocul nostru și este înăuntrul nostru. Ajută-ne, Doamne, să păzim poruncile Domnului Iisus care ne-a lăsat ca și porunci. Și când a spus cine păzește poruncile mele, acela mă iubește. Cine nu mă iubește, nu ascultă cuvintele mele. Pentru toate acestea îți mulțumim și ajută-ne, Doamne, să le împlinim. Pentru că atunci când vom sfârși această călătorie, să ne poți spune: bine, rog, bun și credincios, intră în bucuria Stăpânului. Fii, Doamne, cu toți cei care Te caută pe întreg lung și latul pământului și ai milă și de cei care nu Te caută, pentru că oricând Tu vei fi Stăpânul și Domnul întregii planete. Lăudat, cinstit, preamărit să-ți fie numele Tău și a Domnului nostru Iisus, astăzi și în veci de veci. Amin. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, Sfântești, Doamne, sfințească-Să numele Tău. Vie împărăția Ta și să facă voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Îți mulțumim, iubitule Tată din ceruri, Tu care ești veșnic, fără de început și fără de sfârșit. Îți mulțumim de harul Tău, care și astăzi am simțit în mijlocul nostru. Te rugăm să binecuvântezi pe fratele care ne-a vorbit, familia lui, și să-l ajuți ca pe mai departe să împartă drept cuvântul Evangheliei Tale și să fie un balsam pentru inimile care doresc să audă cuvântul Tău. Îți
Îți mulțumim că azi am simțit harul tău. Îți mulțumim pentru dragostea care o porți pentru noi. Doamne, Tu dorești să aducem roade vrednice de împărăția Ta. Te rugăm, Doamne, Tată din ceruri, ajută-ne la lucrul acesta să nu fim numai ascultători uituci, ci împlinitori al cuvântului Tău. Îți mulțumesc, Doamne, pentru harul care ai revărsat și peste mine, familia mea. Te rog să binecuvântezi soția, copiii și nepoței ca să rămână în credință, să rămână credincioși și să facă voia Ta, să împlinească legile Tale. Te rog, Dumnezeu a oștirilor, să binecuvântezi toate familiile fraților și surorilor, tuturor copiilor Tăi de pe lungul și latul pământului, cei care doresc cu adevărat împărăția Ta. Doamne, ajută-i să rămână credincioși, să-ți facă voia Ta și doresc din toată inima să ne întâlnim cu toți, înaintașii noștri, cu toți care au făcut lucrul acesta de-a lungul anilor și vârstelor, să ne întâlnim cu toți în frumoasa Ta împărăție, care va fi leacul de vindecare și un balsam de iubire, care lucruri care la mintea omului nu pot ajunge încă, Doamne, în imperfecțiunea aceasta care ne găsim. Dar știm că Tu ce ai promis vei duce la bun sfârșit. De aceea ne încredem necondiționat în cuvântul Tău. Dorim să trăim credința aceea care a fost dată Sfinților odată pentru totdeauna. Ajută-ne să ne luptăm lupta bună a credinței până la capătul vieții noastre, Doamne. Și dacă până în prezent n-am fost devotați cu adevărat cuvântului Tău și n-am făcut în totalitate, știm că de multe ori greșim înaintea feței Tale. Și de aceea în sângele prețios de pe Golgota Te rugăm, Doamne, să ne ierți și să ne ajut să lucrăm la mântuirea noastră cu frică și cu temul, Doamne. Fie-ți milă de toți copiii Tăi care pe unde se găsesc. Doamne, mulți sunt bătrâni, la capătul puterilor lor, bolnavi, pe patul lor de suferință, Doamne. Alină-le Tu durerea și ajută-i să rămână credincioși pe mai departe, Doamne. Ne rugăm pentru cei tineri, să-L ales Tu, că depărtați de Tine, Doamne, nu pot face nimic în viețile lor. Întărește-le credința, mărește-le zelul și iubirea și la toți Te rugăm lucrul acesta, că fără dragoste e cu neputință să fim plăcuți Ție, Doamne. Te rugăm în continuare să binecuvântezi adunarea noastră din locul acesta, din Băhaia Mare, Doamne, și nu numai, toate adunările de pe lungul și latul pământului, care sunt sincere cu inima și doresc a Ta împărăție, să ne ajuți pe toți, ca într-o gând și într-o unitate de iubire, să fim un ajutor unii pentru ceilalți. Dorim și în continuare să-ți aducem laudă și mulțumire, iubitule Tată din cer, și îți mulțumim Ție, Doamne Iisuse, că ai făcut această împăcare minunată, Doamne, între noi și scumpul nostru Tată. Avem un mijlocitor care totdeauna mijlocește pentru noi. Ajută-ne mult mai departe și noi dorim din toată inima să-ți aducem laudă și mulțumire. Lăudat și binecuvântat să fii Tată Ceresc Jehova, prin Fiul Tău scump și drag și al jertfă de pe Golgota, îți mulțumim și Te rugăm să ne ascult potrivit voii Tale. Amin. Amin. Doamne Dumnezeu nostru, reușesc în care locuiești în cerul. Sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta și să te facă voia Ta la cuvântul așa și pe pământ. Cei care astăzi, datorită Harului Tău, ne găsim în locul acesta, acolo unde Te-ai binecuvântat ca să putem înțelege și să apreciem valoarea jertfei Domnului nostru de pe Golgota. Înălțăm spre gloria Ta și spre slava numele Tău cuvinte de mulțumire pentru că astăzi, prin îndurarea Ta, a putut ajunge în locul acesta unde am mai gustat încă o dată să te bunești. Îți mulțumim, scumpul nostru Părinte, pentru că Tu atât de mult ne-ai iubit, încât atunci pe când eram noi păcătoși, Fiul Tău a murit pentru noi. A fost răpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru părăgelețele noastre, vedeasa care a căzut atunci peste El. Ne-a dat binecuvântare. Îți mulțumim, Sfântul nostru Părinte, pentru că în această
jertfă scumpă. Ne cuprind și pe noi. Și la timpul potrivit ne chemat pe fiecare pe nume ca să venim în familia ta, în rândurile poporului tău. Noi rătăceam prin lume, săraci și goi, am strâng legămintele pe rădăinte, fără drept de ce să venim în poporul tău. Dar tu ai adus binecuvântarea pe viața noi, îți mulțumim frumos. Îți mulțumim pentru întâlnirea noastră de astăzi. Îți mulțumim și te rugăm frumos să binecuvintezi pe orice frate și soră care au simțit doamne și se vedeau și au ieșit la pășunile verzi și la apele de odihnă. Îți mulțumim pentru fratele nostru, Sorin, care astăzi ne-a împărțit din belșugul adevărului tău. Îți mulțumim că ai dat putere și trebuie ca să poată face lucrul acesta. Bună seamă și bucurie. Dorim ca în această zi să ne s-o umple mereu gurile noastre de laudele tale și prin aceasta să fie sfințit numele tău. Ne place să stăm mereu la umbra aripilor tale, să ne găsim acolo adăpostul. Te rugăm ajută-ne ca de fiecare dată discuție pe mine noastră să fie aceasta. Te rugăm de asemenea prin meritele Domnului nostru să ne ierți desele noastre de ieri, de la care dreptăță pe care ai trasat în și pe care a dovedit-o în fapt Fiul tău. Duhul este prin de râvnă. Practicul este adeseori fără de putere. De aceea ajungem de adeseori, așa cum ne spune Apostolul, că după multele omul ne place atât de mult deja iubirii tale, dar în coapsele noastre slabe se găsește altele altă lege contrară ideilor sfinte care vin de la tine. Dar avem siguranța în sângele Domnului nostru Iisus Hristos care a pus pe Golgota ca pentru noi toți. Te rugăm de asemenea să te îndurge toți frații noștri din lume, toți aceia care trec ca și noi, uneori prin bucurie, dar de cele mai multe ori prin ispite, încercări, necazuri, dă-le tu putere ca să poată de testar și să și împreună să putem ajunge cu bine la animalul dorit al binii și al binecuvântărilor tale. Prin Domnul Iisus te onorăm și te binecuvântăm și dorim cu fiecare zece trece tot mai mult împărăția ta, patria pe care au visat-o toți călătorii, toți credincioșii care au privit-o prin această valea împreună spre tine. Din numele Lui Iisus te onorăm, te binecuvântăm și dorim să rămâi cu noi și cu toți copiii tăi, acum și totdeauna. Amin. Mulțumim Domnului și pentru aceste momente de părtășie și dorim ca în continuare să lăudăm prin cântări, poezii, dacă sunt, eventual dacă sunt în îndemnul sau saluturi, este momentul să o facem. O să am și eu ceva anunțuri. Așa, vom începe cu cântarea 105 și la ultima sortă ne vom ridica și fratele Nicu va rosti o rugăciune. Deci cântarea Veliți să-mi ești, Doamne.
și exprimăm gratul inimii noastre, voința sinceră de a-ți mulțumi pentru mărata dragoste care mereu o revești peste noi. Că ne-a dat singurul Tău Fiu ca preț de răscumpărare pentru noi și pentru neamul omenesc. Așa, în aceste momente, punem înaintea Ta cu mulțumire din inimă că încă ai fost cu noi și mărata bunătate s-a arătat peste noi și în această zi, când fiind împreună în jurul cuvântului Tău, ne putem împărtăși din adevărul Tău, putem să ne luăm încă hrană necesară pentru a călători mai departe în această vale seacă și uscată, unde vrăjmașul încearcă să ne doboare. De aceea, îți mulțumim că încă ești cu noi, ne mai adăpostesc la alegerile tale, ne mai ospătesc cu bucuria mântuirii tale și cu adevărul Tău minunat. De aceea, te rugăm să fim continuare cu noi, încrătoria care ne stă în față, să nu abandonăm și să, în fața căutăților, și să ne întărim chemarea și să mergem hotărât spre cele desăvârșite. Te rugăm de asemenea să fii cu toți copiii tăi, care, într-un loc sau altul, cheamă numele Tău și te caută cu inimă sinceră și curată, te rugăm să-i întărești. Apoi ne gândim la cei care sunt în probe și încercări mai grele decât ar putea duce. Te rugăm și face să întărești, să nu-și pierdă nădejdea. Și de asemenea, să fii cu noi toți împreună, să putem ce binecuvântăm până la sfârșit. Asta să fie gloria, slava, cinstea, onoarea și Fiului Tău, acum și mai devreți. Amin. Amin. Așa cum am anunțat la începutul programului al doilea, acum este un moment potrivit pentru a lăuda pe Dumnezeu și prin cântări, nu numai prin vorbire, prin rugăciune. Așa că, dacă cineva a pregătit ceva, știu că cei de la Sâsig au pregătit și ne bucurăm și o să aibă o parte alocată lor. Așa, dacă nu, o să vă anunț eu cântarea. Deci vom cânta cântarea Am ales pe Domnul Iisus. O cântare de bucurie. Sfânt în Domnul meu, un izvor de
loc și pentru tine, vino să fii fericit. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru acest izvor de fericire pe care îl găsim în Domnul nostru Iisus Hristos. Dacă cineva încă nu s-a dat parte la acest izvor, este invitat prin această cântare să se adapte. Dorim ca și în continuare să lăudăm prin cântări. Familia Luca au pregătit, mai ales fetele, Naomi și Sorina. Yeah.
Iisus, Fiul lui David, te implor. Dar cei din avangardă l-au oprit. El și mai tare a strigat pe învățător. Mântuitorul s-a oprit și a zis, aduceți-l să-i ascult durerea. A întrebat pe orb, ce vrei să-ți fac, Ragonie? Vreau să-mi capăt vederea. Du-te, credința ta te-a mântuit. Și n-a mai cerșit orbul Bartimeu, căci Domnul bucuros i-a dat vederea și el a proslăvit pe Dumnezeu. Să avem și noi credință ca orbul. Să vedem căci fără de credință nimica nu suntem. Amin. Amin. Vom cânta cântarea 222 și după aia, dacă cumva cineva are saluturi, dacă nu, o să fac și eu câteva anunțuri. Deci cântarea 222. Ei. 95. Bine, să cântăm și aia. Lasă-mă.
Mulțumim lui Dumnezeu și pentru acest izvor, care nu este numai de fericire, dar este și un izvor prin care putem fi curățați de orice parte. Mulțumim lui Dumnezeu și pentru acest izvor. Angelica. Angelica, da. Dorești o cântare sau? Da, o cântare. Haide. Haide. Și frunzele s-au veșteșit, căci iată toamna sosit, an după an se duc în zbor, toate se trec. Acolo sunt
a cerut-o fratele Alin Câmpan, eu n-am să te las, dar înainte de a cânta această cântare, o să vă transmit câteva informații și câteva salutări care le-am primit din partea fraților. Am vorbit cu mai mulți frați din țară, legat și de convenția internațională și fratele Iosif Bălănean din Zalău, după aia fratele Gabriel Călăuz din Gârdan, fratele Zan Victor de la Cluj și fratele Traian Iepure de la Carnic, dar mulțumesc, și fratele Traian Iepure de la Bălnicen, nu, de la PC, de la PC, da? Au dorit să vă transmită salutări, har și pacea Domnului, și am dorit să vă transmit și eu. Și am făcut un anunț, dacă țineți minte, de ceva vreme, despre Convenția Internațională. Nu o să fiu lung, că este timpul înaintat. Doar atât că au sosit formularele și un lucru ce este foarte important, cei care doriți să mergeți la Convenția Internațională, să vă înscrieți cât mai repede, pentru că termenul va fi 1 martie. Și vom încerca să-l respectăm. Să învățăm și noi să exact. Nu numai în vorbă și așa, să fim efectiv 1 martie, să fie 1 martie, termenul limită, după care nu se va mai accepta înscriere. De aceea, pentru mai multe detalii, o să vi le dau în particular. Rețineți 1 martie, mai bine să vă înscrieți și dacă ulterior apar probleme, să renunțați decât să vă încercați să vă înscrieți. Tot în șcerc, în Polonia. Da. Deci cântarea Eu n-am să te las ca să pierzi și după aia fratele Daniel Achim va avea un cuvânt din partea Domnului. Yeah.
Dumnezeu a promis acest lucru, că oricând să-L chemăm și mai ales în ziua necazului, și atunci El ne va ajuta și vom avea ocazia să-L proslăvim și pentru acest ajutor pe care îl primim totdeauna în încercările noastre. Mai fost o cântare, doar o vom cânta la final. Fratele Gabriel a vrut să ne salute cu această cântare, cântarea 23, Sfântă Legătură. Cu aceasta o să încheiem după programul care ne stă înainte. Dorim ca Domnul să-L binecânteze pe fratele Daniel, să dea harul său și nouă să ne dea urechi și inimi deschise la cuvântul său. Pace. Astăzi am auzit foarte multe cuvinte, poate că câteva dintre ele ne-au făcut să ne punem semne de întrebare cu privire la viața noastră de zi cu zi. Dar un lucru important ce am realizat a fost că auzim cuvintele acestea într-un mediu așa de liber. Mi-am dat seama că suntem foarte binecuvântați. Suntem binecuvântați în multe privințe de Dumnezeu. Trăim într-o vreme în care binecuvântarea este așa de mare că dacă am realizat-o, probabil că am strigat cu glas tare în fiecare clipă și am zice: Doamne, îți mulțumim pentru binecuvântările care Tu le pui în viața noastră. Ne dai ocazia să putem să auzim lucruri care ne pătrund în inimă, în suflet, în minte și ne dai aceste lucruri într-un mediu în care nu suntem liberi, ca să spunem așa, să putem să ne bucurăm de ele. Nu avem opresiuni din partea guvernelor. Chiar acum citeam zilele trecute despre ce se întâmplă în China. China e un stat în care încă ei sunt așa puțin mai cum a fost la noi pe vremea comunismului, ceva similar. Și am citit acolo ce persecuții se fac, cum oamenii sunt trimiși în închisori și după aia foarte probabil că de acolo se executați și organele sunt vândute peste hotare. Sunt situații de felul ăsta chiar și în ziua de astăzi. Și noi totuși ne aflăm aici, într-o țară binecuvântată, și avem ocazia să ascultăm Cuvântul lui Dumnezeu, avem ocazia să ne îmbărbătăm, să ne încurajăm, avem ocazia să gustăm din dragostea lui Dumnezeu și de multe ori suntem neglijenți. Vedeți, ultimele două dăți, când v-am vorbit de aici, am spus despre aducerea aminte și consider și astăzi că este foarte important să ne aducem aminte de ce spune Dumnezeu și să ne aducem aminte într-un mod real, să ne dăm seama că Dumnezeu când vorbește spune lucruri care nouă ne sunt de folos. Nu ne spune niște lucruri care nu au legătură cu noi. Ne spune lucruri că noi, de care noi avem nevoie. Și Dumnezeu când ne spune lucrurile acestea de care noi avem nevoie, ne spune cu un scop, ca să fim salvați. De fapt, asta este vestea bună, că Dumnezeu ne iubește. Și că îi pasă de noi și că vrea ca noi să fim scoți din ghearele păcatului și a morții. Și lucrul acesta poate să fie realizabil, pentru că Dumnezeu nu face lucruri care sunt risipitoare, care sunt de risipă. Dumnezeu vede în om, chiar vorbeam cu soția, cum ne uitam la copilul nostru și ziceam, mă gândesc că poate și Dumnezeu se uită așa la noi, cum ne uităm noi acum la copilul acesta și îl privim așa cu iubire. Îl privim și ne dăm seama că face multe greșeli, dar speranța noastră e că o să crească într-o persoană bună, o persoană care este o lumină, nu întuneric. O persoană în care este lumină, nu întuneric. Și cred că Dumnezeu ne-a dat, vă spuneam de cele ultimele două dăți, cred că Dumnezeu ne-a dat simțurile ca să putem să simțim în întregime cu Dumnezeu și să putem să simțim care e mesajul Lui pentru noi. Nu ne-a dat numai un simț. Și chiar o să încerc să spun astăzi unul din lucrurile care probabil sunt destul de ușor de priceput ca și învățătură, dar e foarte greu de asimilat ca și practică. Da. Săptămâna trecută,
sau acum două săptămâni, nu mai rețin exact, fratele Ionică ne spunea că ne dădea un exemplu cu cum noi în viața noastră trebuie să fim ca și niște soldați, se spunea, și era o imagine care era folosită de apostolul Pavel, de acolo a fost punctul de plecare. Și printre lucrurile care spuse acolo, este spus că noi trebuie să avem platoșa dragostei, ca și soldat, sau armura dragostei. Și spunea fratele Nic atunci că o armură e făcută ca să protejeze părțile vitale ale organismului. Desigur, sunt armuri care acoperă tot trupul, dar în mod esențial, platoșa respectivă e făcută să-ți acopere părțile vitale. Fără platoșa respectivă nu prea te duci în război. Pentru că dacă te duci în război fără platoșa respectivă, cazi rapid victimă inamicului cu care te lupți. Pentru că nu este nimic să-ți protejeze toate organele care sunt aici, în trup. Știți că de multe ori ne gândim, oh, dar chiar e așa de... Sunt lucruri din astea organe care ne-ar putea cauza moartea. Să știți că sunt organe foarte mici. Săptămâna trecută am vorbit despre mătușa Doinei, care acum trece printr-o boală destul de grea. Are o problemă la pancreas. Care dintre voi se gândește în fiecare zi la pancreas? Nimeni zice, e un organ care nu e așa important. Și totuși e un organ vital. Nimic în trupul ăsta nu e aici ca să nu funcționeze. Tot ce e aici ai făcut ca să funcționeze. Și în momentul când noi neglijăm ceva și nu punem platoșa asta, riscăm ca un lucru care noi nu suntem atenți la el să fie atacat de inamic. Și nu avem de a face cu un inamic care nu e antrenat în lupta, în luptă, în război. Avem de a face cu un inamic care e șiret, e înțelept și știe exact punctele vitale și știe exact punctul în care nu te aperi. E ucigaș de la început. Ucigaș de la început. Desigur, știind că avem de a face cu cineva care ne cunoaște toate punctele vitale, ne-am putea gândi noi la diferite alte soluții, cum ar fi, hai să ne apărăm în alt fel, pe dacă am sabie și am așa, poate că mă pot apăra, dar inamicul știe și o să-ți găsească punctele slabe. Pornez de la imaginea asta pentru că vreau să insist asupra faptului că dragostea aceasta ca și platoșă este esențială. Ba mai mult spune în Efeseni, și o să citesc din Efeseni 5, spune așa, urmați, dar, pilda lui Dumnezeu, ca niște copii prea iubiți. Trăiți în dragoste, după cum și Hristos ne-a iubit, s-a dat pe sine pentru noi, ca un prisos și ca o jertfă de bun miros lui Dumnezeu. Și, mai departe, ne este spus că dragostea, nu găsesc acum, că am foarte multe aici versete cu privire la dragoste, dar spune că dragostea este fundația. Apostolul Pavel spune într-unul din versete că dragostea este fundația pe care se zidește. Dacă am ascultat atent la ce a spus fratele Sorin ne-a spus din perspectiva ce se întâmplă în momentul în care lipsește această dragoste care vine de la Dumnezeu. Putem să devenim foarte ușor un copac neroditor. Ce se întâmplă cu un copac neroditor? Este tăiat. Vedeți? Situația lui, că de fapt noi puteam fi tăiați de la început. Din primul an când nu s-a dat rodul, Dumnezeu a avut răbdare cu noi și ne-a adus în situația asta. Bun. Atunci, dacă dragostea este fundația, să citim câteva idei despre dragoste. Da, era din 1 Tesaloniceni, să ne îmbrăcăm cu platoșa credinței și a dragostei. Acela este versetul, acum l-am văzut în lista, care o am, 1 Tesaloniceni 5:8. Citeam versetul înainte din Efeseni și spunea acolo, urmăriți pilda dragostei lui Dumnezeu.
Și ce dovadă de dragoste a făcut Dumnezeu pentru noi? Și citim în Romani 5:8 și dați multe referințe, spune Dumnezeu își arată dragostea față de noi prin faptul că pe când noi încă eram păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Deci, cu atât mai mult acum când suntem socotiți neprihăniți prin sângele Lui, vom fi mântuiți prin El de mânia Lui Dumnezeu, spune în versetul următor. Și vedem o continuare oarecum a aceeași idei în Ioan 16 și spune în 16:27 căci Tatăl însuși vă iubește pentru că m-ați iubit și ați crezut că am ieșit de la Dumnezeu. Tatăl însuși vă iubește pentru că m-ați iubit și ați crezut că am ieșit de la Dumnezeu. Este un aspect important. Nu se poate ca să fie fracturat acest mesaj și să spunem nu, e suficientă o parte. Dumnezeu iubește pe cel ce îi iubesc. Ioan spune în 1 Ioan că vă spunem aceste lucruri ca bucuria voastră să fie deplină. Și deci vrem aici să avem o părtășie și părtășia noastră este cu Dumnezeu și cu Domnul nostru Iisus. Și lucrurile astea merg mână în mână și totul se bazează pe dragostea lui Dumnezeu și pe dragostea aceasta. Deci, e destul de simplu ca și idee să vă spun, fraților, că toate problemele se rezolvă în momentul când dragostea lui Dumnezeu locuiește în inimile voastre. Dar ăsta e adevărul. Toate problemele se rezolvă și nu vine lucrul acesta de la o persoană care nu are autoritate. Vine de la Domnul Dumnezeu lui Israel și vine de la Domnul nostru Iisus Hristos și vine de la apostoli care din nou și din nou spun același lucru și spun dragostea lui Dumnezeu poate să vă vindece toate problemele care le aveți. Ba mai mult, dragostea lui Dumnezeu vă scoate din întuneric și vă pune la lumină. Dacă ar fi un mesaj care ar fi cu o umbră de îndoială, atunci probabil că ne-am permite să spunem Dumnezeu nu vorbește foarte clar când vorbește despre acest lucru. Dar Dumnezeu are un mesaj clar. Dumnezeu nu vorbește cu subînțelesuri. Dumnezeu vorbește clar și spune clar ce putem să facem. Și ne spune un lucru, ne dă exemplu, un lucru care este la îndemâna tuturor. De-aia planul lui Dumnezeu face sens. În momentul când îți dai seama că, de fapt, tot ce spune noi ca și învățătură nu are valoare în învățătura în sine, ci are valoare în rezultatele sau în roadele care se produc. Învățătura, dacă stăm și citim o viață întreagă, putem să stăm 6.000 de ani și să studiem Cuvântul lui Dumnezeu și să nu ajungem la roade. Este un pericol real de care trebuie să fim conștienți. Și ce înseamnă iubirea? Vreau să vă dau un exemplu tot din Scriptură. În Vechiul Testament se vorbește în Cântarea Cântărilor despre un lucru foarte interesant. În Cântarea Cântărilor, dacă nu am luat planul lui Dumnezeu în întregime, am zis ce caută poate în Biblie, dacă ne-am gândit așa, dintr-o simplă perspectivă. Dar acolo vorbește despre, chiar și despre lucrul acesta a dragostei. Vedem acolo că este exprimat, citim acolo cuvinte melodioase între două persoane în care există o legătură puternică. Relația noastră cu Dumnezeu trebuie să fie în același fel. Relația noastră cu Domnul Iisus Hristos trebuie să fie în același fel. O relație de iubire. O relație în care mergem la Dumnezeu și când vorbim cu Dumnezeu să fie o relație în care vorbim cu dragoste. Ca un tată. Domnul Iisus Hristos nu vine și spune Dumnezeu este judecătorul care vă pedepsește și vă lovește și sunteți netrebniși toți. Ci spune când îi roagă apostolii învață-ne să ne rugăm. Învață-ne să comunicăm cu Dumnezeu. El spune, Tatăl nostru, care ești în ceruri.
Cine e Tatăl nostru? Unul singur. Unul singur ar trebui să fie Tatăl nostru și să-L privim ca atare. Vedeți? De obicei, și asta spun din experiență proprie, pentru că Dumnezeu așa a făcut lucrurile ca să ne putem raporta, să putem să înțelegem mesajul care ne-l transmite. Desigur, există multă pată adăugată de păcat, care face ca unele lucruri să pară nu așa de clare. Dar, în general, când vorbești de un tată, vorbești de o persoană de încredere, o persoană care conduce familia, care rezolvă problemele, când ești copil. Când ești copil. Când ești mai mare, îți dai seama că poate și fiecare suntem oameni și avem anumite probleme. Dar eu vorbesc aici din perspectiva noastră, cum ne face, ne dă Dumnezeu pilde ca să înțelegem relația care ar trebui să o avem cu El. Și este interesant că este o relație, cum am spus, bazată pe iubire. Și ați văzut, acolo erau câteva părți și am spus că nu putem să le scoatem. Însuși vă iubește pentru că m-ați iubit și ați crezut că am ieșit de la Dumnezeu. Și spune mai departe, în Ioan 14, de exemplu, cu 23, drept răspuns, Iisus i-a zis, dacă mă iubește cineva, va păzi cuvântul meu și Tatăl îl va iubi. Noi vom veni la El și vom locui împreună cu El. Cine nu mă iubește, nu păzește cuvintele mele, și cuvântul pe care l-a auzit nu este al meu, ci al Tatălui care m-a trimis. Vedeți, aici e o minte noastră intervine și probabil că vrem să schimbăm mesajul, dar aici ai spus foarte clar care e rețeta de succes. Rețeta de succes e să iubim pe Dumnezeu și pe Domnul Iisus Hristos. Nu să încercăm să facem faptele respective, pentru că faptele respective se fac, s-o roadă care apar. Copacul va da roadele respective în momentul în care iubirea aceasta există. Iubirea aceasta nu poate să fie oricum. Vreau să vă spun că lumea, în prezent există un mesaj care și fratele Sorin l-a amintit, de foarte mare confuzie. Fiecare se poate face orice direcție, este foarte bună, nimeni nu are nimic cu tine, poți să-ți faci propria ideologie. Dar citim în Psalmul 1 că vorbește acolo tot despre un copac, care spune copacul sădit lângă izvor. Vedeți? Adevărul este fundamental în viața tuturor. În momentul când luăm copacul și sădim în mijlocul deșertului, se aseamănă cu o pildă din Noul Testament, cu fundația zidită într-un loc sau altul, pe stâncă sau pe nisip, copacul respectiv nu trăiește. Pentru că nu-și ia seva din adevăr. Să ne luăm seva din adevăr este un lucru esențial. Dumnezeu insistă pe lucrul acesta pentru că vrea ca noi să trăim cu adevărat. Și nu se poate trăi cu adevărat dacă nu te apropii de Dumnezeu. E un lucru foarte simplu. Dumnezeu are întreaga energie a Universului și a creației care vrea să o pună la dispoziția ta. De multe ori noi avem impresia că dacă o să fim dacă o să citim foarte mult sau dacă o să avem foarte multă învățătură, o să ajungem undeva. Și aș vrea să o citesc în privința aceasta câteva versete. Am să citesc. Numai puțin. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Spune un verset. Cine nu iubește, spune în 1 Ioan 4:8, cine nu iubește, n-a cunoscut pe Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este dragoste. Vă dați seama ce spune aici? Vorbește despre cunoaștere, dar nu vorbește în felul în care ne-am așteptat noi. Nu spune aici cine nu enumeră X sau Y lucru, cine nu cunoaște primele, nu știu câte capitole, câte astea, cine nu știe pe de rost, nu știu ce volum sau nu știu ce, ci vorbește aici foarte clar și spune cine nu iubește, n-a cunoscut pe Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este dragoste. Citesc mai departe. Dragostea nu face rău aproape lui. Dragostea este, deci,
împlinirea legii. Asta am citit din Romani 13, cu 10. Și în 1 Corinteni 16 cu 14 continuă și spune: tot ce faceți să fie făcut din dragoste sau cu dragoste. Tot ce faceți. Nu există excepții. Dacă vrem să aplicăm rețeta care e pusă aici, o rețetă care e foarte clară, lucrurile care le facem trebuie să fie cu dragoste. Și aș vrea să vă pun o încercare. Pentru că sunteți aici, motivul care sunteți aici trebuie să fie dragostea, frații mei. Nu puteți să veniți aici să spuneți: am venit aici ca să mă vadă fratele, sau am venit aici ca să învăț nu știu ce. Trebuie să veniți aici din dragoste, pentru că dacă nu venim din dragoste aici, nu cunoaștem pe Dumnezeu, nu avem acces la izvorul Lui. Și dacă nu avem acces la izvorul Lui, murim. Spune mai departe, vreau să citesc ceva referitor la un verset care l-a amintit și fratele Sorin. Și iată, vă citesc din Luca 7, începând cu versetul 37. Și iată că o femeie păcătoasă din cetate a aflat că el este la masă în casa fariseului. A adus un vas de alabastru cu mir mirositor și stătea înapoi lângă picioarele lui Iisus și plângea. Apoi a început să-i stropească picioarele cu lacrime și să le șteargă părul ei. Le săruta mult și le mângea cu mir. Când a văzut lucrul acesta, fariseul care îl poftise și a zis: omul acesta, dacă ar fi un proroc, aș ști ce fel de femeie este cea care se atinge de el. Că este o păcătoasă. Iisus a luat cuvântul și i-a spus: Simone, am să spun ceva. Spune, învățătorule, i-a răspuns el. Un cămătar avea doi datornici. Unul îi era dator cu 500 de lei, celălalt cu 50. Fiindcă n-aveau cu ce plăti, i-a iertat pe amândoi. Spune-mi, dar, care din ei îi va iubi mai mult? Simon i-a răspuns: socotesc ca acela căruia i-a iertat mai mult. Iisus i-a zis: drept, ai judecat sau ai gândit. Apoi s-a întors spre femeie și a zis: Simone, vezi tu femeia aceasta? Am intrat în casa ta și nu mi-ai dat apă pentru spăla picioarele. Dar ea mi-a strupit picioarele cu lacrimile și mi le-a șters cu părul capului ei. Tu nu mi-ai dat sărutare, dar ea, de când am intrat, n-a încetat să-mi sărute picioarele. Capul nu mi l-ai uns cu un de lemn, dar ea mi-a uns picioarele cu mir. De aceea îți spun, păcatele ei, care sunt multe, sunt iertate. Căci a iubit mult. Dar cui se iartă puțin, iubește puțin. Fraților, Petru când spunea acolo că uită lumea că i s-au iertat păcatele, se află în situația asta. Se află în situația de aici. Am impresia că Dumnezeu nu știe. Am impresia că Domnul Iisus nu știe. Primul gând care a fost la fariseul care era acolo. Care a fost primul gând? Apoi omul ăsta nu știe. O, că dacă știe omul ăsta. Vedeți, cunoștința aceasta fățarnică a început să lucreze în mintea oamenilor de acolo. Și nu a fost numai ei, că și ceilalți au fost foarte perturbați de situația asta. Erau foarte agitați. Adică cum se întâmplă situația asta? Nu cade în tiparele noastre. E ca și o piatră aruncată în lac. A făcut valuri acolo. Lumea era agitată în stânga și în dreapta. Și Domnul Iisus le spune: i-au priceput mai mult decât ați priceput voi toți aici. Voi stați aici și aveți pretenția că
sunteți într-o poziție oarecare. Dar vă spun că nu sunteți într-o poziție oarecare. Pentru că ea e într-o poziție minunată. Ei s-au iertat păcatele pentru că o iubit mult. Aș vrea să vă mai dau un exemplu. Domnul Iisus Hristos, la un moment dat, era într-un loc și era foarte multă lume acolo. I s-o iertat mult, de aceea i-o iubit mult. Exact. Că de aia a spus ce a spus și apostolul Petru, că el spune acolo că mulți uită ce li s-o iertat. Și de aia umblă așa în întuneric și rătăcesc. Domnul Iisus Hristos era într-o locație și fiind în locația respectivă, el avea obiceiul să vindece, să înlăture suferința de la oameni în locurile în care era. Și în momentul respectiv s-a adunat multă lume acolo. Și era așa multă lume că nu mai putea prea să ajungi la el. Și la un moment dat, un olog își cheamă prietenii și zice, trebuie să facem oricum să ajungem la omul ăsta, pentru că la omul ăsta e vindecare. Și intră pe undeva pe sus, reușește să ajungă și Domnul Iisus Hristos din nou face valuri între cei care ascultă. Mintea lor e din nou forțată să gândească altfel. El le spune următorul lucru. Vine omul ăsta la el, care e olog, și primul lucru care îi spune, nu le spune ceea ce s-ar fi așteptat ei, și anume, ești vindecat, ca să vadă minunea care se întâmplă lucrul. Spune, păcatele sunt iertate. Și ce se întâmplă în mintea lor? Automat, ei se gândesc că sunt dreptățiți, că se află într-o poziție bună cu Dumnezeu, ca să-L apere pe Dumnezeu. Ei îs soldații lui Dumnezeu, fără armura lui Dumnezeu, cum e posibil lucrul ăsta? E unul dintre cele mai grave lucruri care se pot întâmpla și ei totuși au curajul să se ridice împotriva lui Dumnezeu și să spună, hulește omul acesta, ce poate să facă el? Cum are curajul să spună lucrul acesta despre Dumnezeu? Și Domnul Iisus Hristos le cunoaște gândurile și le spune. Ce mai ușor? Gândiți-vă, nu fiți fățarnici. Ce vi se pare voi mai ușor? Mai nici nu credeți că păcatele, că iertarea păcatelor e un lucru așa important. La voi ar fi într-adevăr miraculos dacă omul ăsta s-ar scula și ar umbla. Dar totuși, ca să vedeți că Fiul omului are putere și s-a dat această putere să ierte păcatele, îți spun, ia patul și umblă și omul respectiv și-a luat patul și-a umblat. Pentru că Domnul Iisus Hristos o priceput mesajul lui Dumnezeu și lucra în concordanță cu mesajul lui Dumnezeu. Aș vrea să vă mai dau un exemplu. Spus tot de Domnul Iisus Hristos. Și aș vrea să citesc istorisirea, numai puțin să găsesc. O să istorisesc, că nu vreau să pierd și timpul înaintat. La un moment dat, Domnul Iisus Hristos spune o pildă. Și spune în pilda respectivă că era un om care se ducea pe un drum. E interesant că sunt acolo și două localități. Și eu cred că nu sunt din întâmplare spuse localitățile respective. Dar asta e cu tot o altă discuție. Spune, pleca de la Ierusalim spre Ierihon. Și în drumul lui, când mergea acolo pe drum, se întâmplă ceva foarte rău cu omul respectiv. Era oarecum, să zicem, de așteptat. Niște tâlhari îl prind, îl jefuiesc și îl lasă aproape mort. O situație care putea spune că poate se întâmplă și astăzi. Și ce interesant că pe drumul respectiv trec mai mulți oameni. Printre care trece un preot. Dar știți unde se ducea preotul ăla? Zice că merge pe același drum. Mergea pe același drum, îl vede și îi trece mai departe. După aia vine un levit. Oameni cu vază. Seminția aleasă, din care să se aleagă preoția lui Dumnezeu.
ce face? Merge mai departe. Și vine după aia un samaritean. Și ce face samariteanul respectiv? Îl ia, îl duce, îl pune într-un într-un asid, că avea și asid. Da. Da. Samaritean bogat. Exact. Și îi unge rănile cu undele și vin. Și din nou, aici sunt multe simboluri, nu o să le discutăm acum. Îl duce și plătește pentru el. Nu numai că plătește pentru el, dar și se îngrijește ca toate lucrurile să fie bine, ca omul respectiv să capete din nou viața, pentru că era într-o condiție de moarte. Și întrebarea lui, știți la ce a venit pilda asta? La ce întrebare a venit explicația aceasta? Care este aproapele meu? Care este aproapele meu? Unde se manifest eu iubirea asta față de aproapele meu? Pentru că toată lumea știa în timpul respectiv că existau două porunci în care erau cuprinsă toată legea și toți prorocii. Iubește pe Domnul Dumnezeul tău și iubește pe aproapele tău. Ca pe tine însuți. Desigur, înțelepciunea lumii acesteia vine și ne spune la cine e aproapele meu? Acum nu pot să mă duc să ajut pe oricine. Mai Iisus a împlinit legea. Chiar ne-a iubit. Și Domnul Iisus Hristos, cum v-a citit aici. Și Dumnezeu chiar ne-a iubit cât timp noi eram păcătoși. Cât timp eram într-o condiție de moarte. O venit și ne-a ajutat. Asta e iubirea la care și întreaga Scriptură ne cheamă. E o iubire nefățarnică. O iubire care vindecă. O iubire care dă viață. Înțelegeți de ce putem noi să fim niște fântâni de viață pentru ceilalți? Pentru că nu noi suntem. E dragostea lui Dumnezeu care se revarsă în ceilalți din noi. Și în momentul când există izvorul ăsta în inimile noastre, e clar că ceilalți oameni trebuie să simtă ceva. E imposibil să simtă așa ceva. Pentru că e întreaga forță a Universului și a creației în spatele tău. Lucrurile nu fac sens dacă numai arunci afirmații goale, dar oamenii care au simțit când au spus dacă Dumnezeu este de partea noastră, cine va fi împotriva noastră, au simțit lucrurile astea. Pavel le spune în același timp, spune, am venit în mijlocul vostru și vorbirea mea a fost grea. Și nu, probabil nu m-ați băgat în seamă, ziceți, o, ce omoale e omul ăsta. În epistole ne spune așa foarte, dar când, așa, când îl vezi viu, nu îi, zice, dar totuși a simțit ceva. Că nu v-am vorbit orice cuvinte, ci v-am vorbit cuvintele lui Dumnezeu. Și cuvintele lui Dumnezeu au fost asociate de putere. Și voi a simțit puterea asta. Dumnezeu ne-a dat simțurile astea să simțim puterea lui Dumnezeu. Să ne dăm seama când Dumnezeu vorbește. Să ascultăm. Pentru că cel mai mare pericol e să ne înșelăm. Vedeți că e spus în Scriptură. Eu cred că Scriptura vorbește într-un singur fel, nu vorbește mai multe cum ar vrea oamenii să își imagineze și să complice. Și să pentru diversitatea religioasă vorbește mai multe. Da. La ce ajungem? Ajungem la unele afirmații care ne dau putere. Ne fac să trecem în viața de zi cu zi ca și o continuă binecuvântare despre ce spunea la început. Spunea aici am foarte multe versete aici și apoi tot îmi sar din ochi. Da, aici. În 1 Ioan 3, în dragoste nu este frică. Ci dragostea desăvârșită izgonește frica pentru că frica are cu ea pedeapsa. Și cine se teme n-a ajuns desăvârșit în dragoste. Frica de moarte. Noi îl iubim, spune apostolul aici. Pentru că El ne-a iubit întâi. Dacă zice cineva eu iubesc pe Dumnezeu și urăște pe fratele său, este un mincinos. Căci cine nu iubește pe fratele său, pe care îl vede,
cum poate să iubească pe Dumnezeu pe care nu-l vede? Fraților, și cu gândul ăsta vreau să încheie, că e timpul înaintat, gândiți-vă la Iosif. Iosif a trăit într-o familie mare. Dumnezeu l-a binecuvântat pe Israel cu mulți copii. Avea 12 copii, Israel, 11 frați și Iosif. Și Dumnezeu îi trimite un vis. Tatăl îl iubea foarte mult pe Iosif. Iubea așa de mult încât i-a făcut niște haine special pentru el. Frații lui nu au hainele ca și el. Asta le-a mărit invidia. Vedeți, invidie, dragoste. Și la un moment dat Iosif le trimite un vis care era planul lui Dumnezeu. Și le spune că uite-te ce am văzut. Am văzut 12 snopi de birou. Fiecare a strâns un snop. Și snopii voștri s-au chinat la snopul meu. Și zice, după aia am mai avut un vis. Și zice, știți ce s-a întâmplat în visul ăla? În visul ăla s-a făcut că și soarele și luna s-au închinat la mine. Și erau 12 stele și stelele s-au închinat. Bine, și oare ce poate fi lucrul acesta? Și el zicea, acum nu vrei să spui tu că și părinții vor veni să s-au închinat la tine. Și în inima lor se coace așa o ură mocnită, care până la urmă rezultă în moarte. Planul lor este să-i omoare. La un moment dat a trimit tatălui ca să aducă, să ducă niște merinde la frații săi, ei când îl văd să hotărăsc să-l omoare. Iau haina, l-aruncă într-un puț uscat, la sugestia unuia dintre frați, și după aia se gândesc ei, bă, totuși hai să nu-l omorăm, că am putea face și niște bani. Și îl vând la niște negustori ismaeliți. Iosif ajunge ca și sclav în Egipt. Ajunge ca și sclav în Egipt. Și știți ce se întâmplă? E un om așa de dedicat lui Dumnezeu, Iosif, că fiind vândut la căpetenia oștirilor, care cum ar fi un fel de general, ca să înțelegeți în termenii de astăzi, așa de bine face lucrurile care îi le spune, le face așa din dragoste, le face așa ușor, încât omul ăsta se uită la el și spune, păi dacă există așa multă bunătate în omul ăsta, nu pot să nu-l pun peste tot ce am eu. Și îl pune peste tot ce am eu. Și atunci cade, vine soția lui și încearcă să-l ispitească. Și spune, vreau să mă culc cu tine. Și el zice, nu pot să fac lucrul acesta. Stăpânul meu a fost așa bun cu mine. Nu pot să răsplătesc binele cu rău. Pentru că gândirea lui era ancorată în dragostea aceasta. Și ce se întâmplă mai departe e din nou interesant. Că păcatul lucră în continuare și Iosif i-a aruncat în închisoare. Din sclavie ajunge în închisoare. Și nu stă puțin acolo timpul în închisoare. Pentru că oamenii care i-au spus, au niște vise trimise tot de la Dumnezeu, Iosif le spune că tâlcuirea este de la Dumnezeu și le spune și care e tâlcuirea. Dar unul dintre ei e liberat un numare și cel eliberat uită de el până într-o zi când faraon are nevoie de el. Și atunci aș aduce aminte de Iosif. Și Iosif îi pus într-o poziție de cinste și ce vreau să spun cu aici? Iosif, să știți că să fii sclav nu e ușor. Mai ales din fiul iubit a tatălui să ajungi sclav, nu e ușor. Mai ales că din cauza fraților tăi, sânge din sângele tău să te vândă, nu e ușor. Mai ales când auzi că frații tăi plănuiesc să te omoare, nu e ușor. Mai ales când stai în închisoare până drept, nu e ușor. Mai ales când există atâta suferință în viața ta, nu e ușor. Decât dacă ești Iisus, robul tuturor. Exact. Și dragostea lui Dumnezeu locuiește în inimile tale. Desigur, Iosif este o imagine foarte frumoasă a Domnului Iisus. Și când vin frații lui peste mult timp, conform planului lui Dumnezeu în Egipt, Iosif ce face? Îi pune să-i bată cu biciuri? No. Îi pune la încercare să vadă dacă inimile lor s-au schimbat.
Și până la urmă, de mai multe ori spune că Iosif plânge. Iosif plânge pentru ei, pentru că Iosif, cu toate lucrurile rele care i s-au întâmplat din cauza lor, îi iubește. Și la fel e și Domnul Iisus Hristos față de noi. Ăsta e un mesaj care noi trebuie să-l pricepem și să nu-l uităm. Prin toate lucrurile care le facem în viața noastră, toate multe greșelile și lucrurile care, până la urmă, noi oamenii l-am trimis pe Fiul lui Dumnezeu la moarte, când a fost în mijlocul nostru. Prin toate lucrurile astea, e un mesaj important. Că Iisus ne-a iubit. El a fost robul egiptenilor, dar a ieșit învingător. A ieșit învingător și nu numai atâta. A vrut să ne transmită și un mesaj nou. Acum chiar e ultimul gând, dar mi se pare că e un gând frumos care are legătură cu Petru. Pentru că Petru, vedem că a fost o persoană de bază. Domnul Iisus îi spune, Petru, pe temelia aceasta, vorbește cu el, îi transmite ce vei lega, ce vei dezlega, pentru că era o persoană care era foarte, foarte dornică, avea scânteia aceasta în el. Domnul Iisus Hristos, când, după ce Petru se leapă de el, îi pune o întrebare. Și întrebarea care o pune, nu e Petru, cât enumără X sau Y lucru, Petru spune X sau Y lucru, ci le treabă un lucru foarte simplu. Spune Petru, mă iubești? Mai mult decât iubești. Și nu le întreabă odată. Le întreabă de trei ori. Și răspunsul final al lui Petru, cred că e un răspuns cu care ar trebui să rămânem și noi. Doamne, Tu toate le știi. Să ne rugăm ca Dumnezeu să ne umple inimile cu dragostea Sa. Să ne dea putere ca să învingem și să putem să stăm în fața vrăjmașului pe care i-a pus înaintea noastră. Cu platoșa iubirii care s-a aflat în Iisus Hristos și în Dumnezeu. Amin. Amin. Mulțumim Tatălui Ceresc și Fratelui Daniel pentru cuvintele pe care le-a pus. Să ne ajute Dumnezeu să îmbrăcăm platoșa dragoste și a credinței și să avem dragoste în tot ceea ce facem. Dumnezeu să ne ajute pentru a face acest lucru. E frumos că spune și platoșa credinței și a dragostei apostolului. Nu trebuie să zicem numai credință. Da. Mulțumim lui Dumnezeu. Să încercăm să manifestăm dragoste și, cum amintit, să vin la adunare din dragoste și nu numai duminică, și joi. Dacă ne iubiți, să-L iubiți pe Dumnezeu, vine și joi, nu numai duminică. Amin. De aceea vă spun, pentru că suntem puțini și fiind puțini, nu că Domnul nu-i prezent, El e prezent. El ce a promis și dacă ne adunăm în numele Lui, El e prezent. Dar ne-am bucurat mai mult dacă ați fi mai mulți. Și Domnul știe, toate ele știe pe toate, știe de ce nu venim. Așa. Pentru că știți că un lemn, un foc ca să ardă bine, este nevoie de multe lemn. Domnul să ne binecuvânteze și să vă binecuvânteze pe fiecare în parte. Încă un lucru ar vrea să spun, slujitorii adunării, să rămână după adunare să discutăm anumite probleme. Vom încheia programul de astăzi cu cântarea Sfântei Legătura, 23. Și doresc, și cred că și voi doriți, ca frații și familia Luca să ducă mai departe salutările adunării noastre, în adunarea din care fac parte. Da. Și Domnul să binecuvânteze și să ne binecuvânteze pe fiecare și să aduce multă roadă, că prin acest lucru este preamărit Dumnezeu. Sfântă-i legătura. Sfântă
Și numele Lui în cerul toate acestea, ascultă-ne de acum și până în veci. Amin. Amin. Amin.